Are o meserie rară și gustoasă, sommelier. Degustă vinuri, le apreciază și le promovează. Știe exact care sunt calitățile și defectele fiecărui produs. Face masterclass-uri și învață oamenii cum să consume corect vinul, ținând cont de calitate, standarde și asocieri. Mihai Druță este invitatul lui Iloni Spătaru la un sfert de vorbă. Mihai Druță, bine ai venit la un sfert de vorbă. Bine v-am găsit, Ilona. Spune drept, ai gustat din vin în această dimineață? Nu, pe moment nu, dar sper că într-un final vom degusta. Din câte știu eu, după toate regulile, concursurile de degustare a vinului se organizează dimineața. Exact, în prima jumătate a zilei, din cauza că, practic, receptorii noștri sunt la o turație maximă, aș spune așa. Foarte bine apreciem vinurile. Papilele gustative nu sunt obosite, persoana iarăși nu este obosită, nu este abătută, deci... Memoria senzorială. Exact, și iarăși oboseala foarte mult de deștire atunci când degusti vinuri. Și practic te-ai gândi, ok, degust vreo 5, 10, 15 vinuri, dar iarăși după o degustare de un anumit număr de mostre de vin, totuși obosești. Mihai, mă gândesc eu că în meseria asta ta, totuși, riscurile sunt prea mari, nu? Aș spune dimpotrivă. Poți deveni un băutor așa mai aprig, ca să nu zic alt cuvânt? Cred că nu. Dimpotrivă, este o meserie care are totuși careva riscuri, dar cu cât omul degustă mai mult, deci se dezvoltă un gust al său, propriu, înțelege iarăși o calitate a băuturilor și atunci nu poate bea orice, adică și de dimineață până seara. Iarăși apreciază calitatea. Cred că asta e și ideea, adică este un risc, dar nu atât de mare. Dar ceea ce faci tu poate fi numit profesie, meserie, se învață la o școală? Eu aș spune că este un har mai mult, da? Sau un dar. Ok, poate fi numită și o meserie din cauza că anul acesta avem înregistrat oficial profesia de sommelier, nomenclatorul oficial de profesii. Este o noutate pentru Republica noastră din cauza că, iarăși, o țară a vinului, până acum nu am avut oficial profesia de sommelier. Anul acesta am înregistrat oficial, ne mândrim cu aceasta și acum, practic, persoanele care doresc să profeseze, care doresc să lucreze, fie în restaurante sau în careva crame, pot să facă aceasta oficial. Degustator de vin este egal cu sommelier? Sau... Un sommelier este și un degustator de vin, de regulă, dar nu este obligatoriu. Deci, degustatorii de vin apreciază nemijlocit calitatea sau, aș spune, vinul îl privesc mai mult ca o știință. Ok, sommelier are partea aceasta de degustare. El oricum face aprecierile. Dar el popularizează probabil vinul, el nu? mai mult face aceasta din trăsătura sa ghidonică. Deci el este puntea dintre producătorul de vinuri și consumatorul de rând. El trebuie să fie și un actor bun, nu? Un actor bun, un psiholog bun, o persoană care îi plac oamenii, care îi place acest mod de viață, care îi plac vinurile, care îi place comunicarea. Dar la gustat vinuri, sunt mai buni bărbații sau femeile? Aveți femei printre sommelieri? Am deseori această întrebare. Da, în principiu sunt 50 la 50, nu este ceva particular, dar de regulă bărbații sau de mici copii, băieții se joacă, băieții se joacă iarăși cu mașinelele, cu tatăl îmblă în garaj. Fetele sunt mai mult alături de mama. Mama este mai mult la bucătărie de regulă, deci fac aceste mâncăruri și iarăși sunt predispuse spre aceste arome, da? Fie de coriandru, fie aromele care se folosesc la mâncare. Și băieții prin garaje miroase mai mult mustul. Mustul, da, posibil, dar iarăși este
ok, noi consumăm must, consumăm vin, nu de mult am avut și o statistică impunătoare că Moldova fiind cea nu mai ne mare. prea mândrim cu această statistică. De ce nu? Eu m-aș mândri. Că suntem buni băutori. Suntem buni băutori. Nu contează ce bem, nu prea știm ce bem, dar... Asta poate fi un prim pas în o afirmare mondială. Deci, un loc întâi suntem măcar la un băut. loc întâi, chiar Exact. dacă la Și- băutul vinului. Da, și ar atrage mulți turiști, din cauza că ar veni să vadă păi, ce fac oamenii și sunt cei mai băuturi oameni din lume. Și vor vedea că nu este așa. Deci avem vinuri de calitate, avem locuri frumoase care nu se întâlnesc nicăieri în lume, da? Ce ne mândrim cu cramele noastre. Și cred că asta ar putea fi o soluție pentru a Deci atrage. o știre proastă o putem transforma într-una bună, da? Da, Că o- realitatea aici nu este chiar cea desenată, da? De sondaje și statistici. Ok, hai să trecem atunci la partea practică. Cum să facem corect o colecție de vin? Cum să o alegem? Primul pas care l-aș recomanda să nu alegem vinul după etichetă sau după forma sticlei. Deci măcar să ne dăm întrebarea ce este în sticla aceea, da? Să vedem un careva soi. Dar dacă Să- nu-l guști, cum să înțelegi Să-l ce gustăm. este? Tot este o... Nu prea iarăși, oferă posibilitatea asta magazinele noastre. nu oferă, dar pentru a face o colecție de vin nu este... Deci eu nu aș recomanda să cumpărăm doar o sticlă de vin. Să comandăm sau să cumpărăm câteva sticle de vin, dintre care una să o gustăm, să știm ce e cu viața acestui De la un vin. producător, da? Da, Ca să... cum discut cu oamenii, cu participanții de la cursuri și spun, tu știi, domnul Mihai, noi avem un vin care îl ținem undeva în dulap, știți cum practic majoritatea. Și ne temem să-l gustăm și credem că cu ani el se face mai bun. Chiar dimpotrivă, deci noi toți avem așa sticle care le ținem la icoane, cum aș spune, dar eu El m-aș își poate îndoi. pierde din calitate, Exact, nu? exact. Poate deveni periculos? Nu poate deveni periculos din cauza că, ok, el își pierde din calitățile sale gustative, dar este, de regulă, vinul este un produs inofensiv, de regulă, da? Adică nu este ceva dăunător sau periculos. Păi da, zicala că vinul cât e mai vechi, e mai rafinat, e Da. mai bun? Da, Sau depinde ce vin acolo aș fi de păstrăm? acord cu aceasta, dar fiecare vin are stilul său. Deci vinurile sunt ca și oameni, cum aș spune, da? Ei Diferiți. se nasc diferiți, ei se nasc, trăiesc și mor, da? Și așa de avem și la vinuri. Deci ele se nasc, depinde de oameni. Deci sunt oameni care ajung la bătrânețe și sunt senili, nu ne pot spune nimic, dar sunt oameni care este un izvor de înțelepciune pentru noi. Vinul e viu. Trăiește, are viață. Un vin bun este neapărat un vin scump? Un vin bun este un vin cinstit. Ce înseamnă un vin cinstit? Un vin care este produs iarăși după tehnologii, nu sunt careva șmecherii pentru a induce în eroare consumatorul. Este un vin care s-a depus foarte multă forță. În spatele lui este un om sau o echipă care lucrează destul de mult pentru a-l aduce în fața noastră, a consumatorilor. Și de regulă, iarăși, nu contează, cum am spus, nu contează prețul, contează ce este în sticlă. Acest dioxid de sulf, da? Da. Sau cum îi spunem noi, anhidrida, că nu Da. e greșit nici așa. Da, anhidrida sulfurică. Este obligatoriu să fie adăugat în vinuri? De regulă se folosește pentru vinurile industriale, dar este un conservant care se folosește în industria alimentară. Deci el se adaugă nu doar în vin. Puține produse, iarăși, sau puțini oameni cunosc că el se folosește în toată industria alimentară. Da? Chiar și la fructele uscate, la fructele proaspete sunt. Vinul, dacă este făcut după toate rigorile, are certificări și această cantitate de sulf nu este periculoasă. Gustul vinului este diferit în funcție de ce mâncare avem pe masă? Da, el se poate schimba. Este o corelație dintre gustul vinului și gustul mâncării. Este o asociere, deci cu careva vin, un tip de mâncare poate fi asociat mai bine. Da? Vă dau un exemplu clasic. Carnea cu vin roșu, peștele cu vin alb, da? Regula asta. Dar nu aș recomanda un pește de mare cu un vin roșu, din cauza că amărăciunea se suprapune. Aș recomanda un pește de apă dulce, care este dulciu, cu un vin roșu mai ușor, cum ar fi Pinot Noir. Ia spunem cum stau lucrurile cu rozeurile astea. Îmi place că ei spus rozie, dar nu roz.
da? Din cauza că vinurile sunt roze. Ceva nou. Este o combinație între alb și roșu? Doamne sau... ferește. Nu, deci majoritatea persoanelor cred că este alb și roșu, un și amestec. de fapt nu e unul original sau autentic, așa? Vinul roze este un vin interesant prin caracteristica sa. Deci eu aș spune că este un vin de o vară, din cauza că mai mult el nu se păstrează. Din păcate, cât noi am Este dorit. de consum curent. Este de consum regulă. curent, da. Sunt niște vinuri ușoare, legere, care sunt destul de populare, am observat. Este o tehnologie specială de producere a vinului roze. Se folosesc de regulă struguri roșii printr-o vinificare în alb. Deci este ceva mai complex. Este greu, de pildă, să-i explici unui francez de ce moldovenii nu au tradiția aperitivelor și de ce la mesele principale mănâncă atât de mult și beau atât de mult. Este greu de explicat multe lucruri unui francez. Franța, în genere, este o țară cu o tradiție culinară, o țară cu o gastronomie extraordinară. Dar, iarăși, facem careva încercări. Ne putem mândri și noi cu o bucătărie destul de bogată. Cum să le lămurim unele lucruri? Trebuie să vină să aibă... Să stea un pic să ne înțeleagă. Să ne înțeleagă, să aibă distanță... acel stil de viață. Și chiar recent facem Asambleea Generală a Asociației de Sommelier Europeni în Moldova. Pentru aperitiv, sunt recomandate lichioruri, rachiuri sau... Deci noi avem două categorii. Aperitivi digestive. Da? Pentru aperitivi, de regulă, aș recomanda vinurile albe seci, ușoare. Scopul aperitivelor este de a crea și a spori pofta de mâncare. Deci noi le servim înaintea unei mese. Dar e bine pe stomacul gol, cum bunicii ne spuneau, nu dea nimic pe stomacul gol, nu... În restaurante sau atunci când organizăm o cină, persoanele pot veni deja sătule, da? La noi este o concepție mai preconcepută, așa. Preconcepută, da. Oamenii vin să mănânce, da? Vin la restaurante nu sau să comunice, să socializeze. Vin ca la cantină, da? Să mănânce atât. În alte țări este un stil de viață, deci noi ne ducem în restaurante să apreciem gastronomia, să apreciem bucatele. Avem nevoie de comunicare și putem pleca acolo sătui. Deci, pentru a spori această poftă de mâncare, noi servim aperitive. Asta și scopul lor, să ne trezească pofta de mâncare. Vinurile albe seci ar fi potrivite, vinurile spumante, brute, sau șampaniile brute, da? Tot ar fi bine ca aperitive. Este adevărată zicala că un pahar de vin roșu bun la masă este medicament aproape? Da, în genere, vinul îl privesc ca un medicament, da? Ca un leac, din cauza că, iarăși, el trebuie fi servit cu moderație. Deci este un leac atât, aș spune, ok, gastronomic sau, da? Cât și sufletesc, din cauza că un pahar de vin îl consum de regulă într-o companie, nu? Mai discuți, mai comunici. Te relaxează, scap de emoții. Exact. Și în principiu, unii se mai înroșesc. Unii prind la putere, adică iarăși prind curaj, da, de a expune ceva. Din cauza aceasta, vinul este un medicament. Importantă e măsura. Exact, da. Tu ești doar degustator de vinuri sau și de bere? Știu că vinurile, regula este să le scuipi după ce le deguști, da? Da. Berea se bea și mă gândesc eu, sărmanii degustatori de bere. Dacă noi avem o degustare profesională sau un concurs de vinuri, vinurile de regulă se scuipă, da? Dar dacă noi facem o degustare cu mâncare, da? Facem o asociere dintre mâncare și vin, atunci cam nu este plăcut să scui bucățele de mâncare, da? Cam nu este etic și atunci ești nevoit să le înghiți. Și, în principiu, nu este o mare diferență între bere sau vin, deci și așa le consum. La degustare sunt pahare speciale, da. Mâncăruri speciale sau ce ai voie și ce nu ai voie? Atunci când petrecem în genere o degustare sau încercăm să înțelegem un vin, noi putem și acasă asta să facem, este important din ce îl servim. Din cauza că un prim instrument de apreciere a vinului sunt paharele. Același vin, în pahare diferite, poate simte diferit.
evident, încercați acasă. Puneți un pahar de plastic, un pahar de vin roșu, un pahar de vin alb și turnați în el un vin doar. Și veți observa că în toate 3 pahare el se simte diferit. Pentru a evolua sau a aprecia la justă valoare vinul, el numai decât trebuie servit în pahare adecvate. Aș recomanda persoanelor să nu se suiască, să cumpără un vin scump și îl servesc din pahare ieftine. Da, deja dacă ai făcut cheltuiala, o faci mai până ies la un capăt. pahar, nu e atât de esențial. Dar tu înțelegi că trebuie să fii și un bun psiholog, nu? Cum mi-ai spus. Ce vin și cui se potrivește? Iată, dacă te uiți la mine, ce crezi că mi s-ar potrivi? Eu aș spune că putem face un experiment. Acum? Da? Chiar acum. Voi încerca să-ți propun un vin, chiar să-l ghicești și vom comunica și vom vedea dacă ți se potrivește sau nu. Din cauza că fiecare persoană are vinul său. Abia aștept Haide să mă surprinzi. Da? Eu trebuie să spun ceva, da? Ce simt, ce... Da, vom face un test. Eu special am adus o sticlă de vin ascunsă ca să nu știi ce este în interior. Așa. Și îmi vei spune dacă am făcut o alegere bună sau, ok, dacă este vinul pe gustul tău. Când l-ai ales, te-ai gândit... Da, pot să-ți dau careva indicii, dar totuși te voi lăsa pe tine să spui despre el. Te-ai asortat cuțitul și acest ciorător al sticlei. Da, am venit pregătit. Da, de fapt m-ai surprins cu această sticlă. Așa. Iese încet, așa? Da, iese încet. Scoatem dopul, nu împingem în interior. Da, cum să... Este un dop natural, poate fi un indiciu, un prim indiciu despre calitatea vinului. Sau, ok, care este stilul lui. Este un vin care noi putem să-l ținem mai mult sau un vin care îl consumăm recent. Miroase curios. A ce miroase? A beci. A beci? Da. Adop. Un dop trebuie să miroase adop. Adop. E mijlocit din cauza că dacă miroase are un miros persistent de vin, așa, atunci este pericolul ca el să fie în contact îndelungat cu vinul. Da? Și atunci este pericolul ca aromele de dop care sunt, ok, pot fi transmise în vin. Da, cum se face? Așa? Apreciem, avem trei etape. Deci avem culoarea. Da? Observăm culoarea. Culoarea e de soare. Culoare de pentru soare. mine, da? Cel mai bine apreciem pe un fon alb. Culoare cristalină, limpede, da. Strălucitoare. Un miros fin, așa. Da, miros sau arome. Sau buchet. Deci buchetul este o multitudine de arome. Primele arome care sunt. Ceva floral? Da, exact. Deci aici avem și o notă de fructe. De mere? Da, exact. Mere, pere. Așa. Da? Wow! Ai nimerit? Am nimerit. În 10, da? Este un vin produs la noi? Da. Este un vin produs la noi. Este un vin alb sec. Poate îmi spui și soiul dacă... Este un chardonnay cumva? Nu. Este ceva mai ușor. Deci este un Sauvignon Blanc. Este un vin alb ușor care nu ne va afecta nici de cum ziua de mai departe. Așa, da. Deci pot lucra normal. Da, chiar dimpotrivă se va întâmpla doar numai binele. O discuție extrem de cognitivă, pentru mine cel puțin, și eu te felicit pentru că ai cea mai gustoasă profesie din lume. Îți doresc mult succes! Mersi! Mersi mult! Mersi pentru invitație!